Salutare, om bun! Bine ai revenit la programul nostru de abundență de 21 de zile. Astăzi te invit să explorăm o idee importantă. Suntem media persoanelor cu care ne petrecem timpul și mediul în care trăim ne modelează credințele din mintea subconștientă. Aceste credințe sunt adesea preluate și devin filozofia noastră de viață. Studiile arată că pentru 90% din deciziile noastre ne bazăm pe mintea subconștientă. Minte care a fost programată de lumea din jur. Dar avem puterea de a schimba aceste condiționări. Ce poți face ca să reprogramezi mintea subconștientă? În primul rând, să interacționezi cu oameni care au o minte deschisă sau când faci activități care îți ridică vibrația, cum ar fi meditația, sportul, cititul sau starea de prezență. În plus, atunci când dezvolți un stil de viață pozitiv, eliberezi subconștientul de tot ceea ce nu este necesar. Și mai vreau să știi că adevărata transformare vine din intenție și atenția. Intenția formează, atenția energizează. Dacă visul tău ar fi o sămânță, apa care udă sămânța este atenția ta. Intenția este forța ce a făcut posibilă ca să ajungă în pământ sămânța. Și așa cum este normal, păstrarea atenției pe intenție ajută la expansiunea ei. Dacă ai provocări legate de reprogramarea minții subconștiente, îți recomand cu drag metoda Psyche. Eu sunt facilitator cu toate cele 4 grade și ajut de 3 ani sufletele să trăiască o viață împlinită. Înainte de meditația de astăzi, o să te invit și pe tine să-ți formezi o intenție și să predai acest plan către universul tuturor posibilităților. Ai încredere în divinitate că o să coreleze detaliile. Acceptă că ești o ființă care radiază cu iubire și bunătate, creată din scânteie dumnezeiască. Și ai puterea de a trăi o viață plină de iubire, bucurie, sănătate, compasiune și bogății materiale. Ideea zilei este: de astăzi îmi îmbrățișez potențialul de a fi, a face și a avea orice îmi doresc. De astăzi îmi îmbrățișez potențialul de a fi, a face și a avea orice îmi doresc. De astăzi îmi îmbrățișez potențialul de a fi, a face și a avea orice îmi doresc. Așează-te confortabil cu spatele drept și palmele pe genunchi sau peste coapse orientate în sus, deschise complet. Și când te simți pregătit, închide ochii și întoarce-ți atenția în interior, în acel loc în care ai o conexiune fantastică cu divinitatea. Cu fiecare respirație, dă-ți voie să fii mai calm, mai relaxat. Lasă gândurile să treacă și observă respirația ta. Cu fiecare expir, permite-ți să te relaxezi mai mult. Mantra de astăzi este Sat Chit Ananda.
existență, conștiință și fericire pură. Introdu mantra mental și repet-o cu ușurință. Te invit să sincronizezi inspirul cu prima parte a mantrei, Sat. Apoi, pe expir, se spune mental a doua parte a mantrei, Chit Ananda. De data aceasta, atenția ta rămâne în spațiul din zona inimii. Când observi că apar gânduri sau mintea ta se duce în altă parte, te invit să o aduci cu blândețe la momentul prezent și la mantră. Începem să repetăm timp de 5 minute mantra Sat Chit Ananda.
Este timpul să te detașezi de mantră. Readu atenția în corp. Respiră adânc. Și când te simți pregătit, deschide ochii. Continuă-ți ziua purtând în inimă aceste noi cunoștințe despre abundență. De astăzi îmi îmbrățișez potențialul de a fi, a face și a avea orice îmi doresc. De astăzi îmi îmbrățișez potențialul de a fi, a face și a avea orice îmi doresc. De astăzi îmi îmbrățișez potențialul de a fi, a face și a avea orice îmi doresc. Tema numărul 5 este disponibilă pe grupul de WhatsApp. Te aștept cu drag și mâine pentru a continua călătoria noastră. Namaste. Te iubesc.